Cum funcționează în Rusia democrația originală? Comisia Electorală Centrală nu a lăsat-o să candideze pe Dunțova, iar Zyuganov a făcut blat, trimițându-l în locul lui pe Karitonov. Comisia Electorală Centrală rusească a refuzat deja să înregistreze grupul de inițiativă pentru nominalizarea prezidențială a Ecaterinei Dunțova, o jurnalistă de 40 de ani din Riev, care se opune războiului din Ucraina. În documentele depuse de echipa lui Dunțova, Comisia Electorală Centrală a constatat multe erori, iar șefa Comisiei Electorale Centrale, Ela Panfilova, adresându-se lui Dunțova, i-a spus: Ecaterina Sergeevna, ești o tânără, mai ai totul în față. Orice minus poate fi întotdeauna transformat într-un plus, orice experiență este încă experiență. Alexei Navalny a fost refuzat cu aceeași formulă în urmă cu 6 ani. Alexei Navalny, despre care aflăm că a fost trimis într-o colonie din Siberia, dincolo de cercul polar. Principalul politician al opoziției din Rusia, Alexei Navalny, care este liderul opoziției din Rusia, a fost trimis în colonia penală cu regim special cu numărul 3, Lupul Polar, situată în satul Karp, din districtul autonom Iamalo-Neneț. Asociații săi au raportat acest lucru pe 25 decembrie. Nu s-a știut nimic despre locul unde se află Navalny timp de 19 zile. El se află în satul Karp, din regiunea autonomă Yamal-Neneț, dincolo de cercul arctic. Este aproape imposibil să ajungi în această colonie. Este aproape imposibil să trimiți scrisori de acolo acasă, mai se spune în comunicat. Acesta este cel mai înalt nivel posibil de izolare din lume. Pentru asta a început totul, a scris aliatul politicianului Leonid Volkov, iar directorul FBK Ivan Jdanov a menționat că condițiile de detenție în colonie sunt stricte, cu un regim special în zona de permafrost. Și atunci, cine va fi contracandidatul de paie a lui Putin? Păi, Leonid Slatsky, provocatorul aprobat de Putin la alegerile prezidențiale de anul viitor, care este urmașul lui Vladimir Jirinovski, clovnul fondator al Partidului Liberal Democrat, un partid extremist ultranaționalist din Rusia. Despre Slatsky vom mai vorbi în anul care vine. Ziua 671 a războiului din Ucraina. Forțele armate ucrainene au scufundat nava rusă de asalt amfibie Novocherkassk, Oleșciuc, armata ucraineană declarând că a scufundat nava rusă de debarcare Novocherkassk în Crimea ocupată temporar de către ruși. Ministerul Apărării al Federației Ruse a confirmat deteriorarea navei, iar comandantul forțelor aeriene ale forțelor armate ucrainene, Mykola Oleșciuc, a anunțat atacul asupra Novocherkassk și flota din Rusia devine din ce în ce mai mică, spune acesta. De data aceasta, marea navă amfibie Novocherkassk urmează nave amiral a flotei Mării Negre a Federației Ruse, crucișătorul Moskva, pe fundul mării, a scris comandantul Mykola Oleșciuc, mulțumind piloților forțelor aeriene ale forțelor armate ale Ucrainei și tuturor celor implicați pentru munca lor meticuloasă. După cum au raportat forțele aeriene în jurul orei 2:30 dimineața, aeronavele tactice ucrainene au atacat cu rachete de croazieră marea navă amfibie a flotei Mării Negre a Federației Ruse, Novocherkassk, din regiunea Feodosia. Anterior, locuitorii din Feodosia, din Crimea ocupată temporar, au raportat explozii puternice peste oraș și un incendiu în port. Șeful de ocupație al Crimeei, Sergei Aksionov, a anunțat un atac asupra portului Feodosia. Ce spune Ministerul Apărării al Federației Ruse? Păi, spune că nava amfibie
Mare Novocercasc a fost avariată în Feodosia în noaptea de 26 decembrie în timpul respingerii unui atac al forțelor armate ale Ucrainei cu rachete cu ghidaj aerian, relatează Ministerul Apărării al Rusiei. Acolo au anunțat și distrugerea a două avioane Su-24 ucrainene care au lansat rachete în timpul unei bătălii antiaeriene prin intermediul apărării aeriene, dar forțele armate ucrainene nu au confirmat declarația Ministerului Rus al Apărării despre cele două Su-24 ucrainene doborâte, presupus doborâte. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Forțele navale ale forțelor armate ucrainene declară nu există nave inamice în Marea Neagră și în Marea Azov, după cum au raportat forțele navale ale forțelor armate ucrainene, începând cu ora 8 dimineața, pe 26 decembrie nu există nave rusești în Marea Neagră și nici în Marea Azov. În Marea Mediterană sunt 4 nave inamice, inclusiv 2 transportoare de rachete de croazieră calibr, o salvă totală de până la 16 rachete, se arată în mesaj. Ce naiba caută navele rusești în Marea Mediterană? Sunt acolo de la începutul invaziei, probabil, pentru că Turcia a blocat strâmtorile, iar navele acestea rusești nu se mai pot întoarce în Marea Neagră. Primul grup de 6 piloți ucraineni, antrenați de Royal Air Force din Marea Britanie, învață acum să piloteze avioane de luptă F-16 în Danemarca, după ce au finalizat programul de pregătire de bază în Marea Britanie. Se observă că Royal Air Force a început abilitățile de zbor și pregătirea în limba engleză în luna august, ca parte a contribuției Marii Britanii la coaliția internațională pentru consolidarea forțelor aeriene ucrainene. Grupul a fost format din 6 piloți de luptă ucraineni cu experiență. Au primit instruire specială de aviație în limba engleză, iar acest lucru ar trebui să-i ajute să participe la formare. Alți 10 piloți stagiari ucraineni au participat la cursuri lingvistice și rămân în Marea Britanie pentru a continua pregătirea practică de zbor de bază. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.